Ce are el și eu nu am? Ce are el și nu am eu? Strig în ploaie, suflet greu. Tu m-ai lăsat cu inima în două și stau aici singur, doar când ploaie plouă. Ți-am dat iubirea mea curată, tot ce-am avut mai bun. Tu ai plecat cu altul, mai rupt pe drumul meu nebun. Nopțile reci mă dor, mă arde trădarea ta. Ți-am jurat că te ridic, tu m-ai ținut doar în minciuna ta. Ce are el și nu am eu? De ți-ai vândut sufletul greu, te-ai dus pe alt drum fără să-ți pese, iar eu mă sting în ploaie cu inima arsă în mii de piese. Ce are el și nu am eu? Te-mai lăsat într-un moment rău, ți-am dat și viața, ți-am dat și tot, iar tu m-ai rupt în două, fără niciun cuvânt, Fără un îmi pare rău. Ți-am dat respect, ți-am dat și timp, ți-am dat și viitor. Tu ai ales un om străin, m-ai condamnat la dor. Stau în ploaie și mă întreb unde greșesc mereu, de ce iubesc ca un nebun, iar tu lovești în ce-i al meu. Ce are el și nu am eu? Te-ai rupt tot ce-a fost frumos, Ți-am pus iubirea în palme și tu ai dat cu ea jos.